Procesele vrăjitoarelor din Salem, un capitol întunecat din istoria Americii. În anii 1690, o serie de evenimente terifiante au zguduit micul oraș Salem din Massachusetts Bay Colony. Totul a început cu acuzații de vrăjitorie împotriva a trei tinere, acuzații care s-au transformat rapid într-o isterie colectivă ce a cuprins întreaga colonie. Peste 200 de oameni au fost acuzați, iar 20 au fost condamnați la moarte și spânzurați. Povestea lui Matthew, o călătorie în inima terorii. M-am trezit în bucătăria întunecată, repetându-mi rutina obișnuită de dimineață. Am făcut cafea, am turnat-o în ceașcă, am pregătit cerealele, am mâncat și apoi m-am jucat cu toasterul până am obținut temperatura perfectă. Pâinea trebuia să fie aurie și crocantă, exact ca la carte. Până la urmă, eram un perfecționist. Așezat la masa singură din bucătărie, am început să am amintiri de tip flashback de seara precedentă. Femeia cu ochii sticloși, care mă privea fix, aproape furioasă, parcă o recunoșteam. Era ceva legat de ochii aceia cenușii, fără viață, pe care îi mai văzusem undeva. Oare fusese o pacientă de-a mea? Am pus bolul în chiuvetă și mi-am verificat ceasul. Arăta 6:15, deci eram de vreme. M-am îmbrăcat cu calm și am ieșit spre mașină. Așezându-mă pe scaunul șoferului, am observat că ceasul de pe bord arăta deja 6:50. Cum dracu? Am murmurat. Mi-am verificat ceasul de mână și acesta indica aceeași oră. Era fizic imposibil, dar nu am pus la îndoială informația. Am accelerat pe stradă, oprindu-mă la spitalul unde lucram. Intrând pe ușă, am simțit că ceva nu e în regulă. Lumina era slabă, iar unele becuri pâlpâiau. Parcă se luptau să rămână aprinse, ca o luptă pentru viață. O adiere rece venea dinspre interior. Aș fi putut jura că o ceață vagă plutea deasupra podelei. Agitația obișnuită din spital lipsea. Nu era niciun suflet de găsit. Ezitant, am mers agale pe hol, verificând fiecare cameră. Dar nu am găsit niciun pacient în paturi. Eram pe cale să plec când am auzit o șoaptă slabă în urechea stângă. Matthew. Vocea suna bătrână și obosită, dar și inocentă în același timp. Nu eram vinovată. Am ridicat privirea confuz, dar înainte să pot reacționa, am simțit o pereche de mâini pe spate. Au început să mă împingă pe hol, ghidându-mă brutal spre ușile de la capăt. Ce vreți? Am strigat, încercând să rezist la mâinile care mă apăsau ferm. Răzbunare! Am auzit un țipăt înfiorător și mi-am acoperit urechile. Am încercat cu toată ființa mea să scot acel țipăt îngrozitor din cap. Până la urmă a încetat, lăsându-mă într-o liniște stranie. Mi-am deschis încet ochii, dar nu m-am mai aflat nicăieri în spital. Acum eram într-un sat mic, dar nu purtam uniforma mea obișnuită de spital. În schimb, eram îmbrăcat într-o jachetă din comodă și pantaloni eleganți care mă zgâriau la fiecare mișcare. O mulțime de oameni stăteau în centru, iar eu m-am apropiat curios. Toți s-au întors să se uite la mine. Nu erau oameni normali.
În loc de ochi, aveau găuri mari, negre. Mă priveau intens în timp ce intram în mijlocul lor strâns. Domnul Hopkins, a strigat un bărbat corpulent, stând pe o spânzărătoare mare. Ați sosit. Haide să terminăm cu asta, nu-i așa? Și-a întins mâna, iar eu am strâns-o. Am fost tras pe platformă și am stat în fața grupului mare de cetățeni, confuz. Când am privit spre dreapta, la victima spânzurătoarei, am văzut femeia, cu ochii ei sticloși și aceeași privire furioasă pe care o avusese cu o seară înainte. Molly Clark, a început bărbatul, vorbind cu o voce puternică. 18 ani, acuzată de utilizarea repetată a vrăjitoriei pentru a-și susține activitățile păcătoase. Mulțimea a început să huiduie, dar Molly și-a plecat doar capul în tăcere. Aveți ultimele cuvinte înainte să vă aducem la justiție. Ea s-a uitat direct la mine și a murmurat cuvântul vituperație. Am văzut platforma din lemn căzând de sub ea și am auzit troșnetul îngrozitor al gâtului ei. În timp ce îi vedeam corpul fără viață atârnând acolo, am simțit că ar trebui să fiu tras la răspundere. Un val de vinovăție mi-a copleșit spiritul și am rămas acolo. Mi-am închis ochii, apoi într-o clipă m-am trezit din nou în bucătăria mea. Dar de data aceasta am găsit un laț perfect nodat, atârnând de tavan și un scaun așezat sub el. Fără să mă gândesc, m-am urcat pe scaun și mi-am pus lațul în jurul gâtului. Vituperație, am repetat. Pe fereastră o puteam vedea pe ea. Gâtul îi era răsucit și avea aceiași ochi negri pe care îi văzusem mai devreme. A dat din cap, apoi cu o lovitura piciorului meu, am căzut brusc și am auzit troșnetul înfiorător al gâtului meu. Blestemul s-a sfârșit cu mine. Procesele vrăjitoarelor din Salem rămân o pată neagră a istoriei Americii. Ele ne servesc ca o reamintire a pericolelor intoleranței, a isteriei de masă și a puterii destructive a acuzațiilor false. Povestea lui Matthew se termină tragic, dar ne oferă o speranță pentru viitor. Prin înțelegerea greșelilor din trecut, ne putem educa și lupta împotriva prejudecăților și a discriminării în toate formele lor. Bună tuturor și bine ați venit la finalul poveștii. Sper că v-ați bucurat de călătoria pe care v-am propus-o astăzi, fie că a fost plină de mister, suspans, emoție sau teamă. Vă mulțumesc că ați ales să petreceți acest timp cu mine. Apreciez enorm timpul și atenția voastră, care îmi dau motivația să continui să vă aduc povești de calitate. Aș vrea să vă invit să vă implicați activ în comunitatea noastră. Oferiți un like acestui videoclip dacă v-a plăcut, abonați-vă la canalul meu dacă doriți să fiți la curent cu toate noutățile și lăsați un comentariu mai jos și spuneți-mi ce părere aveți despre povestea care tocmai am încheiat-o. Vă mulțumesc încă o dată pentru vizionare și vă aștept cu drag la următoarele aventuri. Până data viitoare, să aveți parte de experiențe captivante și povești memorabile.